Ok, sunt la mare. Se va partea a doua. Iar ce de facem. Gata. Hai să vedem cum. Ia să cum arată și așa. Și gustăm și cu aia notele. Bă, știți pernuțe? Sunt ca pernuțele. Și oricum scrie simplu. Uite, vedeți? D. Sau A. Bine, D. Nu puteți să vedeți. Dacă e văd. Iese din 11 cu plus, adică mai mult. Nu zice nimeni, o pistă bună. Hai! Mai facem și partea 3.